Ramona Pandele vă prezintă jurnalul Agro TV. Bine v-am găsit! Gospodării inundate, grădini distruse, locuințe rămase fără curent electric și culturi de porumb distruse pe mai multe hectare. Acesta este bilanțul înregistrat în urma unei ploi torențiale însoțită de grindină în localitățile Răzvad și Gura Ocniței din județul Dâmbovița. Problema este una mai veche, iar autoritățile promit din nou intervenții de urgență și spun că pe viitor astfel de situații vor fi evitate. Până atunci, locuitorii din aceste zone rurale rămân cu pagubele, care nu sunt deloc mici. A fost ploaie foarte puternică, 47 de minute a durat ploaie. Așa, a rupt totul pacic, a fost cu piatră cât 2 cm aproape a fost diametrul la piatră pe aici. Cum a venit? Toată ziua a fost caniculă și dintr-o dată? Da, dintr-o dată a fost foarte, a avut o vijelie de rupere de nor, cum vine vorba. Apele au luat-o la vale, șanțurile n-au mai putut capta apa și s-au revărsat în gospodării. Pagubele nu sunt atât de mari, se pot remedia. Deja am început de azi noapte să tragem cu pompe apele din gospodării. În perspectivă o să ridicăm zona topo și geo, în așa fel încât să putem reconstitui șansurile cât să capteze și să se ducă la vâlceaua principală. În afară de ploi au fost și grindină, au lovit culturile agricole. Vom vedea, vom estima să vedem care sunt pierderile. Deocamdată suntem la faza de a remedia partea de instalații electrice, pentru că de aseară am rămas câteva zone fără curent. S-au rupt niște brazi, de fapt un brad mai mare la Săcuieni pe drumul național. Au rupt și din linia de joasă. Se remediază, se lucrează la ea, se lucrează și la Gura Ogniței, unde tot așa în zona asta a rămas fără curent. A venit ploaie aseară cu piatră și cu aia și uitați consecințele. N-avem ce să mai facem aici. Deci aici, v-am spus, suntem ca într-o copaie. N-ai nicio măsură să iei, nu poți să iei absolut nimic. Până acolo nu se deblochează acolo, n-avem ce face nimic. Primăria trebuie să vadă ce a făcut acolo. A dat autorizație, n-a dat autorizație, e ciment la un metru și ceva acolo. A blocat toată apa, deci apa înainte să scurgea. Când era mic copil, apa să scurgea. Ploua și să scurgea. Acum n-au urmă. Aici rămâne apa, aici plouă, aici rămâne. Și de aici până încolo, 7, 8, 10 case, suntem afectați toți. V-a distrus tot ce ați plantat în primul. Tot ce am plantat, uitați-vă, ați filmat, e totul sub apă. N-am ce mai face. Ce s-a întâmplat? Văd că aveți toate grădinile, toate culturile au fost distruse. Sunt compromise, într-adevăr, sunt compromise. Problema este cu apa care cred că vine din partea aceea, zona Răzvadului, de undeva, ori fi fundată și vâlceaua. A trecut de gard, s-a dus la vecini și acum a scăzut. Acum a scăzut, arată chiar, cred că a scăzut cel puțin 30 de centimetri în momentul de față. Mai mult ce să zic, am fost la primărie, a venit primarul de la Gura Ogniței, a văzut care e situația. Așteptăm să vedem ce putem face ca să nu se mai întâmple așa ceva la niciun vecin. Sunt oameni bătrâni mai încolo, care mai jos. Din culturi mai reușit să recuperați ceva? Văd că au fost afectate foarte mult. Nu cred că se mai recuperează nimic. Nu sunt niciun specialist ca să văd dacă după asemenea ape mai... Deci mai revine ceva, dar asta e, până la urmă să scăpăm de apă, e cel mai important. În sezon de recoltare, fermierii au început să pună în balanță ofertele de valorificare a producției. Chiar dacă situația actuală de pe piața cerealelor este încă instabilă, investitorii din domeniu speră ca măcar să își amortizeze investițiile. Unul dintre agricultorii cunoscuți din județul Timiș, Alexander Degianski, a prezentat într-un dialog cu realizatorul Ovidiu Ghinea care a fost cea mai mare problemă cu care s-a confruntat de la începutul acestui an agricol. Haideți să vedem despre ce este vorba. Este clar că avem rezervă de apă momentan ca să facem o irigare consistentă în vegetație, dacă va fi nevoie, și când zic irigare consistentă, undeva la 45-50 de litri pe metru pătrat. Și am observat că mai bine te concentrezi pe o parcelă
din două decât să încerci să împarți apa pe toată suprafața, să nu scoți mai nimic pe întreaga suprafață. Tocmai de aceea, pentru mine, cultura de porumb va fi prezentă doar în viitor pe suprafețele irigate și am un plan de a crește suprafața irigată undeva la 1300 de hectare. Desigur că cea mai mare problemă este dată de accesul la apă și accesul la apă înseamnă birocrație foarte mare din partea Ministerului Mediului. Cred că instituția care complică cel mai mult viața fermierilor în ceea ce privește accesul la apă. Alex, discutăm un pic și despre prețuri. Tu ai fost unul dintre oamenii inspirați care au vândut anul trecut odată cu recoltatul. Cred că te felicizi pentru decizia asta. În schimb, multă lume a mai așteptat și au mai tot așteptat până când prețurile, practic, i-a sfidat, le-a întors spatele. Într-adevăr, e greu să judeci sau să critici decizia cuiva de a încerca să mai țină, mai ales că foarte mulți fermieri au avut ani foarte grei și anul trecut și acum 2 ani, dar pot zice că am luat această decizie nu doar singur, ci și consultat de alți oameni cu care am o colaborare bună și cărora le port respect. Și într-adevăr, 95% din producție a fost vândută din vară. Am mai rămas cu o cantitate mai mică care și a fost contractată, dar scăzând prețurile, am avut prima surpriză de a nu mai fi o onorată de către cumpărător această cantitate, care am vândut-o la un preț mai mic. Urmează acum o judecată cu respectivul comerciant. Fermierii din județul Iași sunt la capătul puterilor, atât din cauza pierderilor mari, din cauza secetei prelungite, cât și a importurilor din Ucraina. Adună numai probleme și nu au nicio speranță pentru mai bine. Mai mult, se gândesc să facă o listă cu solicitările lor și să o prezinte noului ministru al agriculturii. Piața reglează prețul, dar noi suntem puși cumva în umbra acestor prețuri diminuate și ne-am debite foarte mari la prețuri, și în ferme, efectiv. Adică nu putem concura în nesfârșit în zona asta de preț de dumping. Azi floarea soarelui 2,90 lei, mâine după amiază s-a dus bursa în cap și au ajuns la 1,85 lei. Vă dați seama, adică sunt pierderi colosale. Cererea și oferta nu mai funcționează și nu funcționează total împotriva noastră și împotriva consumatorilor, care nu mai știu ce origine mănâncă, nu mai știu ce calitate mănâncă, nu știm cât intră în țară, nu știm cât e de sănătos, ce substanțe s-au aplicat pe acele produse. Dar e greu să nu le amestecăm. Experiența, dar și cunoștințele dobândite în facultate îl ajută pe un legumicultor argeșan să atingă performanța. În plus, are asigurată desfacerea recoltei, lucru care îi oferă un profit și o afacere cu predictibilitate anuală. În dialogul avut cu colega mea Elena Picu, fermierul Cristian Zidaru a precizat că investiția în instalațiile de irigare începe să-și arate roadele. Am ales anul acesta să punem și varză de toamnă într-o cantitate mai mare, datorită profitabilității și este foarte căutat atunci în sezon. E greu să rămâi cu varza, nu prea ai cum să rămâi cu varza pe stoc. Se vinde destul de bine. E o cultură profitabilă și care nu necesită foarte multă muncă fizică. Se poate face câtuși de cât mecanizat cu ajutorul plantatoarelor după tractor, cu plantatoarea de răsaduri și cu diferite tehnologii. Se poate face relativ ușor. Singurul impediment este irigația. Trebuie să ai o irigație bine pusă la punct pentru a face varză de toamnă. Sperăm că anul ăsta să ne ajute și vremea, deocamdată avem umiditate în sol și să facem o cultură destul de bună. Strategia pusă la punct de legumicultori include însă și alte culturi, la fel de avantajoase. Pe lângă varză mai avem și varză roșie și conopidă, ca să variem puțin țelină, să avem toată gama, tot segmentul de legume pentru toamna târziu.
Ați vorbit puțin mai devreme dacă va fi nevoie de irigat și aici este o investiție. Vorbim de costul apei, vorbim de instalații, vorbim de furtun, vorbim de carburant sau de energie. Da, momentan la noi costul va fi doar la carburant, instalațiile deja le avem din anii anteriori, foraje avem, încercăm să producem cât de eficient putem, pentru că avem deja utilajele. Legumicultorul mai spune că a investit ceva și în instalațiile de irigat, însă speră ca la toamnă, când va face bilanțul, să iasă pe plus. O facultate nouă, cu suflu nou, vii aici și ești pregătit să conduci în orice domeniu. Super, ce să zic. Viața de student e frumoasă. Chiar dacă aveam de ales, tot la agronomie mă duceam. Înveți management fără să realizezi. Este un management al schimbării pe care îl înveți din comunitatea din facultate. Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale urmează să înainteze guvernului spre aprobare un nou proiect de ordonanță de urgență pentru sprijinirea crescătorilor de animale. Astfel, fermierii vor primi pentru întocmirea și menținerea registrelor genealogice cel mult 60 de lei pe animal la taurine, bubaline și ecvine, 35 de lei pentru un animal la ovine, caprine și 100 de lei la porcine. Prin ordonanța de urgență propusă executivului de MEADR, cuantumul maxim al schemei de ajutor de stat pentru perioada 2023-2027 este de peste 560 de milioane de lei, din care aproape 174 de milioane de lei pentru speciile taurine, bubaline, porcine și ecvine, respectiv 387,7 milioane de lei pentru speciile ovine și caprine. Totodată, pentru testele de determinare a calității genetice sau a randamentului genetic al șeptelui vor fi alocați cel mult 140 de lei în cazul testării performanțelor producției de lapte și 60 de lei în cazul testării performanțelor producției de carne pentru rasele de animale din speciile taurine și bubaline. Iar 35 de lei vor fi alocați în cazul testării performanțelor producției de lapte, 30 de lei la testarea performanțelor producției de lână pentru rasele cu lână fină și 36 de lei pentru testarea performanțelor producției de pielicele, ovine și caprine. De schemele de sprijin pentru crescătorii de animale vor putea beneficia sub formă de servicii subvenționale următoarele: micro-întreprinderile, întreprinderile mici și mijlocii, întreprinderile individuale și familiale, persoanele fizice autorizate, persoanele fizice care dețin atestat de producător, după caz, precum și persoanele juridice care își desfășoară activitatea în domeniul producției de produse agricole. Astăzi, Aberdeen Angus este una dintre cele mai răspândite rase de bovine din țara noastră și este apreciată de crescători. Cei care investesc în această rasă vor să aibă garanția că animalele pe care le achiziționează sunt cu pedigree și se încadrează în metodele de creștere specificate de specialiști. În sprijinul lor vine asociația Aberdeen Angus, care a deschis pe site-ul organizației o pagină dedicată vânzărilor de animale vii, pagină care certifică originea bovinelor. S-a refăcut complet site-ul asociației și s-a introdus și o rubrică de vânzări, unde se vor putea posta vânzările animalelor membrilor noștri, în afară de licitațiile pe care le facem periodic aici la Fântânele, unde suntem. Și pot fi cumpărate de oricine care intră pe acest site? Pot fi cumpărate de oricine care intră pe acest site, da. Deci animalele de reproducție pe care membrii noștri vor să le vândă, foarte frumos le introduc pe site,
cineva din personalul asociației să ocupă, să verifice veridicitatea declarațiilor respective. Și în momentul ăsta cine cumpără de pe site va avea garanția, cumpără Angus adevărat, cu pedigree, cu origine controlată, așa și pe OLX și pe toate alte site-uri te duci. Înțeleg că va fi și un mic istoric al animalului respectiv. Bineînțeles, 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 va fi un istoric, va fi practic printat și verificat pedigree-ul animalului respectiv. E foarte important și pentru garant va fi asociația. Bineînțeles, asociația va fi garant și este foarte important acest pas, poate că nu sună așa, dar este foarte important ca să începem să curățăm din piață tot felul de falsuri Angus, știi că la mod acum sunt falsurile Angus, pe vremuri erau falsurile de Renoir, acum sunt falsuri de Angus, în restaurante toată lumea îți dă carne de Angus, de parcă ar fi 5 milioane de Angus în fiecare an tăiat. La o oră și jumătate de București, în satul Dichiseni, în Bărăgan, grânarul României, îl găsim pe puiul Ilisei. Ne întâmpină la poarta fermei și îl vezi că nu mai are răbdare. Vrea să ne arate fiecare colț și să își spună povestea. Ce vedeți aici este totul construit de mine. Erau bălării mari, am investit și muncă fizică și suflet și mulți bani. Puiul decide să investească într-un sector despre care nu știa prea multe, creșterea puiilor de carne. Vedeți cât de vioi sunt? Vedeți cât de frumoși sunt? Sunt puii ăștia forțați să facă ceva? Nu. Liberi, beau apă. De unde e apa? Din puți. Într-un singur an de la Dichisen pleacă 1,5 milioane de pui, 20% către export. Asta înseamnă și mult gunoi, pe care puiul s-a gândit să-l folosească ca îngrășământ. A accesat un proiect pe fonduri europene de 1,2 milioane de euro, care cuprinde solarii și alte investiții. Întorcându-ne la legume, pe un hectar a ridicat 20 de solarii. Produce vara roșii și castraveți, iar iarna spanac și salată. Toate ajung pe piața internă. Când tu acum plătești un preț pe kilowatt, peste o lună e alt preț pe kilowatt, când semințele se dublează, se triplează de la an la an, nu mai consumi, ai o constanță în prețuri. Că vedeți, toată lumea vorbește la televizor că vai de mine ce prețuri sunt la roșii. Dar nu spun de unde sunt roșiile, că se vând ca și produse românești. Dar nici pe departe nu sunt roșii românești. Este atât de falsificată eticheta în lumea asta și în țara asta. Și totuși, în țara asta, puiul Ilisei visează să producă, pentru ca noi să mâncăm românești. Iar visele se și concretizează, cum a fost și cazul ciupercăriei. Da, zootehnistul nostru are și o ciupercărie, parte din proiectul pe fonduri europene. Mi-ați făcut poftă. Iau și eu o ciupercă. Uite una ca asta. Asta s-o iau? O smulgeți. O smulg pur și simplu și mușcă, mușc din ea pur și simplu? Ce dulce e! Nu vine să cred! După cum vedeți, ciuperca trebuie să fie impecabilă ca și aspect. Ajungem și la ultima ramură de activitate a lui Puiu. Bovine la îngrășat. 100 de capete crescute pentru carne. Mergem la Costel, vedeta. Costeluș! Costeluș! Unde ești, Costeluș? Afacerea a pornit-o acum 2 ani. Ca să-i fie aprobat, proiectul de fonduri trebuia să conțină și zootehnie. Din nou, necunoscut. Costel, tu ce faci, mă, de stai întins acolo? Nu zici nimic? De ce nu avem produse 100% românești acum? Pentru că sunt o grămadă de piedici. Cea mai mare piedică este vânzarea. Să se termină atât cu samsăreala asta. Dacă te duci la piață și ți-au aia marfa și o vând de ei ca și producători. N-au văzut o sapă în viața lor aia. Pepen de dăbuleni, Siria. Roșii, Turcia. Dar toate sunt produse românești. De-aia noi, ca și producători, încet, încet vom dispărea. Lipsa forței de muncă îi determină până și pe specialiștii Institutului Pomicol Mărăcineni Argeș ca să găsească soluții care să contribuie la rentabilizarea activității în livezi. Astfel au fost înființate noi loturi experimentale cu specii de pom fructiferi mai rezistenți la actualele condiții pedoclimatice, specii pentru care este o cerere crescută din partea celor care au în administrare livezi și podgorii. Odată ce anumite specii de pom existente intră în declin din punct de vedere al productivității, alte parcele au fost deja pregătite să le ia locul, cu atât mai mult cu cât este asigurat și culesul, dar și desfacerea. Am înființat aici 3 hectare, din care 1 hectar de păr, 1 hectar de vișin și 1 hectar de prun. Tot în același scop, pentru programul Colegi Singuri,
Venim în continuare, pomii cei de aici care vedeam în partea dreaptă, cireșul galeste, are în jur de 15 ani și deja intră în declin cireșul și ne-am pregătit pentru anii următori să venim în sprijinul celor care vin la recoltat cu aceste 3 specii de pomi. Ați sesizat că au căutare mai mare? Se da, pretează... au căutare mai mare, deci părul nu prea este păr în zona așa. Oamenii ne întreabă de păr, ne întreabă de vișin, tot la fel. Și ne-am hotărât în sfârșit și am pus aici cele 3 loturi experimentale pentru programul Colegiu Singur. Aflată acum în anul 2 de vegetație, sunt premise ca nu peste mult timp să fie deja pe rod, mai ales că nici nu are cerințe speciale. Necesități speciale este o plantație super intensivă, cu furtune, cu fertiligare, cu irigare, cam atât. Tratamente? Tratamente fitosanitare, mai puține tratamente și deja o să trecem pe tratamentele eco. Din cauza lipsei forței de muncă, roadele sunt culese în mare parte în cadrul campaniilor Culegeți Singur Fructele, care se dovedesc foarte eficiente datorită interesului mare din partea argeșenilor pentru acest tip de activități. Lipsa pieței de desfacere face ca mica afacere cu lavandă să fie neprofitabilă pentru o familie din județul Dâmbovița. Cultura a fost înființată cu foarte mult entuziasm și speranța că în viitor va aduce un minim de profit pentru a rotunji veniturile unei familii care urmează să se pensioneze. Din păcate, până în acest moment, vânzarea lavandei este destul de anevoioasă, iar încasările nu reușesc să acopere nici măcar cheltuielile. Producătorii încă mai au speranța că vor reuși să găsească pe cineva care să le cumpere producția ca să poată duce afacerea mai departe. Am înființat cultura, dar e mai greu cu desfacerea. La ora actuală putem spune că afacerea noastră nu este una rentabilă. Nu foarte. E greu cu uscatul, că dacă vrei să o duci undeva, sunt multe pretenții. Trebuie să fie uscată, trebuie numai floare, trebuie... Sunt niște pretenții. Cu ce gânduri ați înființat această cultură? Ce ați sperat că o să obțineți? Cu gândul că să avem o ocupație la vreme de bătrânețe. Altceva, nu. Asta măcar merge mai mulți ani. Este o plantă care produce o perioadă mai lungă de timp și sperăm și noi la mai bine, eu știu. De ce utilaj ați avea nevoie ca să puteți să produceți noastră și să o comercializați la un preț rezonabil? La un preț care să vă scoată măcar cheltuielile și chiar, de ce nu, și un profit? Utilajele trebuie de-astea care să poți să faci, să produci uleiul, să produci apa de lavandă, să... Nu știu, sunt mai multe. Deocamdată nu ne hazardăm că nu... Nu avem piață de desfacere, e foarte greu cu desfacerea și mai puțin ne gândim la ce va mai fi pe parcurs. În acest moment, unde reușiți să vindeți din ea? Unde reușiți să o comercializați? Am încercat pe la diferite fabrici. Am dus la Brașov, am și pe piață și la un centru de unde îl strânge. Unde putem? Mai vindem și ea în gro, așa, în piața de gro. Ne descurcăm cum ne știm și noi mai bine, cum credem noi că e mai bine. Reușiți să vă acoperiți cheltuielile sau de ce nu să faceți și un profit? Greu, pentru că e scump mâna de lucru, e greu. Greu. Pentru noi care nu am fost învățați cu așa, am avut și noi un serviciu până acum și e la început. Urmează câteva minute de promovare a unor importanți jucători din industria agro, după care continuăm jurnalul și cu alte subiecte de interes.